Elefanții, giganții blânzi ai regnului animal, au fascinat oamenii de secole întregi. Astăzi pătrundem adânc în lumea elefanților domestici, explorând istoria lor, viețile lor și provocările cu care se confruntă. Există 3 specii distincte de elefanți: elefantul african de savană, elefantul african de pădure și elefantul asiatic. Elefantul asiatic este împărțit în continuare în 4 subspecii: elefantul din Sri Lanka, elefantul indian, elefantul sumatran și elefantul bornean. Aici, în Thailanda, împărțim casa noastră cu elefantul indian. Deși elefanții cutreierau odinioară liber pe întinderi vaste, activitățile umane le-au redus semnificativ habitatul natural. Astăzi, populația este împărțită în 2 grupuri principale: elefanți sălbatici și elefanți domestici. În Thailanda există aproximativ 4400 de elefanți sălbatici și 3800 de elefanți domestici. Elefanții sălbatici sunt animale extrem de sociale, trăind în turme matriarhale de 5 până la 10, uneori chiar până la 20 de indivizi. Ei prosperă în zone cu hrană și apă din abundență, cum ar fi desișurile și pădele. Acești giganți blânzi sunt erbivori, petrecând aproximativ 12 ore pe zi căutând o varietate de plante. Pentru a-și suplimenta dieta, consumă adesea țărături pentru a obține mineralele esențiale. Elefanții sălbatici au un areal vast, acoperind o suprafață de aproximativ 300 până la 400 de kilometri pătrați. Acest teritoriu extins este necesar pentru a le susține dieta. Relația dintre oameni și elefanți datează de mii de ani. Inițial, elefanții erau animale sălbatice capturate și dresate pentru diverse scopuri, inclusiv transport, muncă și chiar război. Există dovezi care sugerează că practica de capturare și domesticire a elefanților în Thailanda a început încă din perioada Sukhothai, în jurul anului 1249 după Hristos. De-a lungul timpului, rolul elefanților în societatea thailandeză a evoluat. Odată cu declinul, elefanții au devenit esențiali pentru transportul în junglele dese. Mai târziu, au fost folosiți în industria lemnului, trăgând bușteni din păduri. Totuși, odată cu interzicerea exploatării lemnului în 1989, rolurile lor s-au schimbat din nou. Astăzi, mulți elefanți domestici își găsesc de lucru în industria turismului. Deși acest lucru oferă o sursă de venit pentru proprietarii de elefanți, aduce și provocări. Elefanții sunt animale mari cu nevoi alimentare substanțiale. Costul hrănirii unui elefant care consumă aproximativ 300 până la 400 de kilograme sau cam 10% din greutatea corporală de hrană pe zi reprezintă o povară semnificativă pentru proprietari. Pentru a-i satisface nevoile nutriționale, acești giganți blânzi consumă în principal iarbă, bambus, liane, rădăcini, frunze, scoarță de copac, diverse culturi agricole și unele fructe. Apa este de asemenea esențială. Elefanții pot bea între 100 și 150 de litri pe zi. Îngrijirea elefanților domestici este o sarcină solicitantă. Îngrijitorii de elefanți sau cei care se ocupă de elefanți joacă un rol crucial în bunăstarea acestora. Ei sunt responsabili de hrănirea, îmbăierea și acordarea de îngrijiri medicale elefanților. Elefanții sunt animale inteligente și sociale, care au nevoie de stimulare mentală și fizică. Activități precum îmbăierea, joaca, noroi și interacțiunea cu oamenii contribuie la bunăstarea lor generală. În ciuda dimensiunilor, elefanții au o piele delicată care este susceptibilă la arsuri solare și mușcături de insecte. Aplicarea noroiului pe corp acționează ca o cremă de protecție solară naturală și ca un repelent pentru insecte, ajutând la protejarea pielii lor. Îmbăierea regulată este de asemenea esențială pentru menținerea unei igiene bune și prevenirea infecțiilor pielii. De asemenea, ajută la arăcirea temperaturii corpului. Știați că elefanții nu pot transpira prin piele așa cum fac oamenii. Pielea lor groasă împiedică pierderea căldurii.
Ei pot transpira doar ușor prin cuticulele din jurul unghiilor de la picioare. De aceea, acea zonă este adesea umedă. Dar acest lucru nu este suficient pentru ai răcori. Deci, cum își reduc elefanții căldura corporală? În primul rând, își flutură urechile. Acest lucru ajută la eliberarea căldurii prin fluxul sanguin și acționează ca un ventilator natural. În al doilea rând, o cantitate mică de umezeală de la ochi ajută, deși doar puțin. Cel mai important, răcorirea și consumul de apă sunt esențiale. De aceea, elefanții se răcoresc în apă de 4 până la 5 ori pe zi, în funcție de temperatură. Acum, de ce le frecăm pielea? Frecarea ne ajută să verificăm dacă au tăieturi sau probleme ale pielii. Previne paraziții și infecțiile. Ajută la îndepărtarea larvelor care se ascund sub piele. Ajută la eliminarea larvelor insectelor care suc sânge de sub piele, contribuind la prevenirea paraziților și infecțiilor. Îndepărtează pielea moartă, care provoacă mâncărini. Și le menține pielea curată, sănătoasă și confortabilă. Timpul de răcorire nu este doar distractiv. Este esențial pentru sănătatea și fericirea elefanților. Viitorul elefanților domestici este o problemă complexă. Deși se depun eforturi pentru a le îmbunătăți bunăstarea și condițiile de trai, provocări precum pierderea habitatului, conflictul dintre oameni și elefanți și comerțul ilegal cu animale sălbatice persistă. Organizațiile de conservare și persoanele dedicate lucrează neobosit pentru a proteja elefanții și habitatele lor. Sprijinind aceste eforturi și promovând turismul responsabil, putem contribui la asigurarea supraviețuirii acestor creaturi magnifice pentru generațiile viitoare. Bun venit la centrele noastre de conservare elefanților din sudul Thailandei. Un sanctuar mic, ecologic, cu peste 160 de ani de experiență familială în îngrijirea elefanților. Bunăstarea animalelor este prioritatea noastră principală. Credem în turismul etic, care sprijină cu adevărat viitorul elefanților asiatici, având compasiunea și respectul la bază. Ne opunem ferm cruzimii și suntem dedicați unei îngrijiri mai bune, unei înțelegeri mai profunde și unei învățări continue pe tot parcursul vieții. Prin rețeaua noastră de parcuri etice pentru elefanți, lucrăm pentru a proteja, educa și inspira, creând un viitor în care elefanții și oamenii prosperă împreună. La centrul nostru de conservare a elefanților, misiunea noastră este să le oferim elefanților cea mai înaltă calitate a vieții și un mediu sigur, plin de grijă, pentru reabilitare. Prețuim legătura profundă și semnificativă dintre oameni și elefanți, o conexiune care face ca acest loc să fie cu adevărat unic. Aici, sunteți invitați cu căldură să creați amintiri de neuitat alături de acești giganți blânzi, într-un cadru natural și liniștit. Spitalul pentru elefanți susține cu mândrie Fundația pentru Elefanți din sudul Thailandei, sau STEF. O organizație caritabilă înregistrată în Marea Britanie, dedicată sănătății și bunăstării elefanților. STEF oferă îngrijire veterinară gratuită pentru elefanții din sudul Thailandei, având o echipă permanentă la spitalul lor din provincia Phang Ngo și o clinică mobilă care ajunge la elefanții din zonele izolate. Datorită vizitei dumneavoastră, 3% din fiecare taxă de intrare merge direct către STEF, ajutând elefanții bolnavi sau răniți să primească tratamentul de care au nevoie. Pentru a afla mai multe, vizitați southernthailandelefanets.org. În general, dacă vedeți un elefant legat în lanțuri sau ținut într-un spațiu restrâns, vă rugăm să nu vă alarmați. Acest lucru nu se face niciodată fără motiv, iar motivul este întotdeauna siguranța elefantului. Uneori, elefanții pot fi bolnavi sau pot trece printr-o fază hormonală numită must, care îi poate face să se comporte imprevizibil. Chiar și elefanții crescuți cu dragoste păstrează instincte sălbatice. Aceste cazuri sunt rare și facem tot ce putem pentru a avea grijă de ei înainte să se ajungă la acest punct. Pentru noi, elefanții sunt familie. Îi protejăm cu dragoste și responsabilitate. Informații de siguranță. Înainte de a începe experiența, vă rugăm să acordați un moment pentru a învăța aceste reguli importante de siguranță. Fără alergat. Pentru siguranța dumneavoastră și confortul elefantului, vă rugăm să nu alergați nicăieri în incintă. Păstrați liniștea. Vorbiți încet.
Strigătele sau țipetele puternice pot speria sau deranja elefanții. Supravegherea copiilor. Toți copiii sub 11 ani trebuie să fie însoțiți de un supraveghetor în permanență. Apropierea de elefanți. Nu vă apropiați niciodată de un elefant fără ca un îngrijitor de elefant să fie prezent. Stați în față. Întotdeauna rămâneți aproape de partea din față sau de lateralele elefantului. Contactul vizual îi ajută să te simtă în siguranță. Atingeți cu blândețe, pielea elefantului poate părea dură, dar de fapt este sensibilă. Vă rugăm să fiți blânzi. Hrăniți elefantul doar cu mâncare specială pentru el. Vă rugăm să hrăniți elefanții doar cu alimentele aprobate oferite la centru. Mâncarea pentru oameni poate fi dăunătoare. Nu aruncați gunoaie. Ajutați-ne să păstrăm mediul curat pentru plăcerea și siguranța tuturor. Spălați-vă pe mâini. Vă rugăm să vă spălați pe mâini înainte de a hrăni elefanți. Fără fotografii cu blitz. Puteți face poze, dar vă rugăm să dezactivați blitzul. Nu vă apropiați de elefanți singuri. Un ghid și un îngrijitor de elefanți trebuie să fie prezenți în permanență. Vă mulțumim că ați ascultat și vă dorim să vă bucurați de timpul petrecut alături de uriașii noștri blânzi.